G2A, jocuri mari la prețuri mici. Folosește codul SKY pentru o reducere de 3%. Bună dimineața, România! Bună dimineața, București! Și bine v-am regăsit, dragii mei, la un nou episod din Minecraft 1.9. Vă readuc aminte, ca și data trecută, că acest episod face parte dintr-o miniserie care este înregistrată deodată, pentru că suntem plecați de Paște și nu vrem să vă lăsăm fără Minecraft. Nu vreau să vă las fără Minecraft. Așa că nu o să pot să vă cedez comentariile. Mare rugăminte la voi. Totuși, să îmi spuneți în comentarii alte subiecte pe care ați dori să le discutăm în aceste videoclipuri. Nu știu foarte mult treaba asta. Bun, ce vreau să discutăm astăzi? Iarăși alt subiect dificil de discutat. Așa. Nu atât de dificil precum religia, mai ales că acolo e un subiect mai gingaș, ca să zicem așa. Am primit la un moment dat, nu știu exact, îmi pare rău, de la cine... De fapt, cred că au fost mai multe persoane. Cum să mă integrez în grupul de colegi, de prieteni, etc. Eventual cu chestii cu gen bătăuși și chestii de genul ăsta, că mai sunt și persoane de genul ăsta bătute în cap. Dar, mă rog, ca idee, cum să mă integrez? E ciudățel. Este foarte ciudățică treaba asta. Eventual prima întrebare pe care pot eu să vă pun: de ce vreți să vă integrați? De obicei chestia asta o auzi mai mult de la adolescenți, pentru că adolescenții au tendința să își dorească apropierea asta față de colegi, își doresc integrarea asta. Nu am realizat treaba asta, dar se pare că atunci când ești adolescent, mai mult decât la orice altă vârstă, îți dorești acceptarea din partea grupului tău social. Și chiar în momentul ăla apare o răbufnire, nu știu cum să zic, o rebeliune față de părinți și o atașare mai degrabă față de grupul social decât față de părinți. Ceea ce o fi trecut și eu prin chestia asta, e foarte posibil. Foarte posibil. Na, cine știe. Mă rog. Deci, revenind, cum ne integrăm în grupul de prieteni? În primul rând, înainte de integrarea de grupul de prieteni, hai să ne decidem dacă grupul ăsta de prieteni în care vrem noi să ne integrăm este un grup ok de prieteni în care chiar dorim să ne integrăm. Da? Considerați că acest grup de prieteni... ar fi o influență pozitivă pentru voi sau o influență negativă? Considerați că dacă mergeți cu acest grup de prieteni, ați aduce un plus în viața voastră sau sunt genul de prieteni care ies la băută, la țigări, chestii socotel și vreți în grupul lor doar pentru că sunt cool? Da? Aici, ajungând la întrebarea asta... În general, grup de prieteni vrei să te integrezi dacă vezi că oamenii respectivi au ceva în comun cu tine, da? În momentul în care îmi pui întrebarea asta, mă face automat să cred că tu nu ești chiar genul de om care să facă tot felul de activități. Tu ești genul de om care, nu știu, poate ai niște hobby-uri un pic mai ciudățele, poate nu îți place să discuți despre... eu știu ce, filme, prostie, etc. chestia de genul ăsta. Și atunci poate că ar fi bine să-ți cauți prieteni care să aibă aceleași înclinații ca și tine. Și acum, atenție! Am așa o vagă impresie cum că, pentru că ți se pare oamenii respectiv cool, automat ți se pare și ceea ce fac ei cool. Și consideri că, da, dumne, și mie îmi place ceea ce le place lor. Atenție! Deci nu, dacă dintr-o dată te-ai hotărât că îți place fumatul, deși tu până acum nu fumai, e clar că nu, asta nu e o decizie făcută de tine. Asta e pur și simplu, ai văzut la alții, ți se pare cool și, clar, mie îmi place treaba aia. Nu, dacă nu a venit de la tine natural, așa, până acum, e clar că, mă rog... Și aici puteți să veniți și să-mi zice, da bă Sky, dar uite, spre exemplu, o activitate plăcută față de o activitate negativă. Bine mă, dacă e să întoarcem pe toate părțile, nu știu, înțelegeți voi ce vreau eu să zic. Adică nu, să nu mai că dintr-o dată îți place o chestie pe care în mod normal n-ai considera-o plăcută
și să consider că gata, de acum încolo îți place, când de fapt nu. Deci genul ăsta, da. Deci atenție. Uite, văd încă un sătuc acolo, fii atent. Foarte tare. Bun. Iepurași pe bune? Ăștia-s de aia au criminali cu ochii roșii? Jesus. Vrea cineva un morcov? Nu? Nu vrea nimeni un morcov? Tu vrei să mă urmezi? Pentru un morcov? Și frățiorul tău mai mic? Da? Și tu? Fii atent că. Dar de ce ai așa? Tu mai vrei? Tu nu mai vrei? Tu mai vrei? Cred că crește. Îi dau și crește. Mamă, dar ce mici sunteți. Eu de și pot sta mic. Hai că din 5 iepuri vedem dacă vă țineți după mine, se teleportează, sunt curios. Nu se teleportează, ok. Probabil datorită faptului că iepurii ăștia vrem să putem face ferme cu ei, corect? Cred că din cauza asta. Bun, așa. Să zicem, am stabilit chestia asta, da, domne, mie mi se pare că grupul ăsta de prieteni este ok pentru mine, mi se pare că am de câștigat dacă mi-aleg astfel de prieteni, nu doar pentru că sunt cool. Eu consider că ar fi avantajos din punct de vedere, nu știu, al sănătății mele sociale să mă asociez cu genul ăsta de oameni. Am deja o cască, da, hai să o luăm și pe asta să fie. Dacă mă asociez cu acești oameni. Bun. Acum apare o chestie și mai dificilă. Bun, deci până acum am decis că da, dumne, ar fi ok. Cum mă integrez în acest grup de prieteni? Cea mai simplă cale, te uiți și întrebi. Băi, salut, uite, am văzut că îți plac SF-urile, știi, și mă gândeam că, nu știu, și mie îmi plac SF-urile și mă gândeam că poate am avea ceva în comun. Băi, nu am venit după cactus, nu? După asta am venit aici în deșert, deci putem să ne întoarcem, eventual să luăm mai mulți cactus ca să ne facem de cap undeva acasă. Sătucul ăsta, sincer, nu prea mă interesează. Eventual aș putea să îmi fac o hârtuță aici. Ia să punem noi jos ăsta. Avem suficient cât pentru o hârtuță nouă? N-avem redstone. E cineva care să-mi dea redstone? Unii ești, mă, pe unii intrare, stai așa. Tu. Mamă, cât de scump e omul ăsta, ești nebun. Ok, hai să plecăm, că nu vreau să moară satul aici. Bă, ne-a venit cumva din partea aia. Băi, de seama, să ne uităm un picuț. Vai de capul meu, vai de capul meu. Hai să facem un print screen. Să fie aici cu sătucul ca să știm dacă mai avem nevoie vreodată să ajungem în deșertul ăsta cu sătucul ăsta. Așa, eu cred că ne ducem bine, mă. Cred că înspre 0 și 0 vrem să ajungem, nu? Da, e bine, ne ducem în direcția cea bună. Este perfect. Pe diagonală oarecum. Pur și simplu te duci și întrebi. Salut, uite, mi-ar face o deosebită plăcere dacă... Asta în cazul în care ești foarte ciudățel tu, ca și om. Și când ești ciudățel, de obicei oamenii ăștia se știu care sunt ciudăței. Dar în general, nici măcar nu trebuie să faci chestia asta. Pur și simplu e o chestie naturală pentru foarte multă lume. E o chestie naturală această... Băi, mă duc în direcția cea bună, da. Această integrare socială. Pur și simplu, din una în alta, ajungi din vorbă în vorbă. Mai vorbiți despre un film, mai vorbiți despre o carte, mai vorbiți despre o mașină, o chestie de genul ăsta și să ajungi de un sport, ceva de un fotbal și din vorbă în vorbă. Acum hai să discutăm un pic despre aceia dintre voi care... Aici e nasol. Aici am ajuns la partea grea. Au cumva nu știu, nu reușesc să perceapă aceste nuanțe sociale. Sunt exact cum am zis și eu adineauri, sunt unii oameni care, dar e nu frumos, dar e natural, dar îți faci prieteni în mod automat, what the hell, nu trebuie să stai să te gândești cum să-ți faci prieteni. Sunt unii oameni care nu au chestia asta. Sunt unii oameni care
preferă solitudinea pentru că le este foarte, foarte greu să intre în vorbă cu unii oameni. Adică nu știu să facă acel small talk, această, alea, să intre în vorbă așa, cu nimicuri, știi? Și atunci pur și simplu apar situații ciudățele, gen salut. Știi, mie îmi place nu știu ce și mă gândeam că poate și ție îți place același subiect, SF-ul, și mă gândeam că dacă ai vrea să fim prieteni, nu știu, apare o situație ciudățică, o fel de tensiune socială care n-ar trebui să fie acolo. Da, și automat persoana respectivă nu știe când să se oprească din vorbit, nu știe când exact ar trebui să intre în vorbă. Există niște, cum să spun, cum se zice Q în română, niște, puh, că nu vine acum. Ce am făcut, mă? Am vrut să apăs T. Ăsta e tu, Q atunci, Q, da, ca să arunc să apasă Q. Nu știu, să perceapă niște trigere, niște situații care să le poată da ocazia ideală ca să intre în vorbe cu alte persoane. Aici e dificil, nici eu nu prea pot foarte tare să vă ajut. Cred că o direcție bună ar fi pur și simplu să explicați oamenilor că da, domnule, uite, eu sunt mai ciudățel în sensul că nu prea reușesc să interacționez bine. Adică să știe omul că tu știi că ești ciudățel în momentul în care... O mențiune scurtă, nu trebuie să ataci de fiecare dată treaba asta, să spui mereu, mereu, mereu ca o placă stricată că da, domnule, eu sunt ciudățel. Nu, băi, uite, eu sunt mai... Cu oricum omul își dă seama și dacă alege să stea alături de tine și să-ți fie prieten, o să încerce să te accepte, da? Deci poți să încep cu chestia asta. Băi, uite, eu sunt un pic mai ciudățel, mă gândeam dacă... Am văzut că avem un ceva în comun și mă gândeam dacă ai fi de acord... Să mă accepti un ciudățenia un pic. Așa, pur și simplu vreau și eu să discut cu cineva despre puimii, despre SF-ul, despre ceva, despre mașini, despre, știi? O chestie de genul ăsta. Din nou, mie mi s-ar părea chestia asta naturală, dar înțeleg și încerc să înțeleg că sunt unii oameni cu care e mai ciudat să faci o chestie de genul ăsta. Deci, în primul rând, să explici chestia asta la început. În al doilea rând, cred că ar fi ok. Din nou, toate chestiile astea au în față un cred. Probabil că cel mai bine ar fi să cauți ajutorul, nu al unui, cum se cheamă, psihiatru sau psiholog? Stai că unui cu nebunii, unui cu, nu mai știu exact. Mă rog. Am impresia că sunt chiar și pe net și așa, niște oameni care se numesc life coaches sau ceva genul ăsta, pur și simplu chiar oameni care se ocupă cu astfel de persoane care au o dificultate cu integrarea socială. În ideea că, da, domne, știe că tu ești genul de om care ai prefera solitudinea și ai prefer să nu interacționezi cu nimeni de frica unor momente de astea ciudate și atunci omul respectiv antrenat, ca să zic așa, ca să te ajute. Băi, noi tot în direcția cea bună suntem, ok, e bine, tot așa un pic pe diagonal. Da, și eventual poți să cauți pe YouTube, poți să cauți pe net să vezi genul ăsta de oameni și cu ce ar putea să te ajute, poate mai prins una, două chestii. Revenind, discutam că poate ar fi bine să încerci să-ți faci cât mai mulți prieteni, da? În general aici se pune problema, păi da, dar cum îmi fac prieteni? Discutam despre interese comune, da? Încearcă să, mai ales dacă sunteți la școală, încercați să căutați cluburi sau tabere sau, nu știu, chestii de astea situaționale care să te pună într-o situație, chestii de astea situaționale, chestii de astea practice care să te pune într-o situație în care să interacționezi cu lumea, adică să te forțeze un pic, da? Dom'le, ție îți place să urci pe munte, da? Ok, du-te la un... nu vine cum se cheamă, mama ei, de oameni care se duc în drumeții, da? Există tot felul de cursuri și chestii de genul ăsta, chit că poate tu știi să tot ce vorbește nenea la acolo, du-te și interesează-te că oamenii ăștia fac ieșiri, organizează ieșiri și e bine, te pune să interacționezi cu lume.
mare atenție, nu vă lăsați descurajați. Ce se întâmplă? Foarte mulți oameni te simt că ești ciudățel, te simt că ești cumva, nu ești în elementul cum ar trebui să fii și au tendința să te... Băi, deci am fost așa, dar n-am luat nisip, ești nebun? Deci am luat de toate mai puțin nisip. Bine, mă. Deci te simt că nu e cumva în elementul tău și atunci o să ai parte de foarte mult... foarte multe refuzuri și, cum se zice în română, rejects. O să te respingă foarte multă lume, da? Nu te lăsa descurajat de chestia asta. Automat, foarte multă lume la început e normal să respingă ceea ce nu cunosc și cu ceea ce nu sunt ei confortabili, da? Nu insista la oamenii ăștia, pentru că dacă insisti nu faci nimic altceva decât să îți înrăutățești situația. Lasă-i așa și tu întotdeauna se vor găsi câțiva oameni, bine, nu atât de mulți pe cât ai dorit tu probabil, asta e, na, așa, dar întotdeauna se vor găsi câțiva oameni care vor fi mai înțelegători și care vor fi mai dispuși să te ajute și să stea alături, da? Adică, nu știu, poate că ai noroc să găsești câteva persoane care au și ei la rândul lor o rudă ceva sau poate chiar ei înșiși sunt așa mai retrași și, na, mă gândesc că... Dar oricum, deci să fii pregătit emoțional, să știi că nu este un lucru rău, pur și simplu nu toată lumea a fost născută cu treaba asta, da? Mă, fraților, cam atâta pentru acest episod. Ne-am dus, am luat cactus. Acum trebuie, probabil, în episodul viitor. O să ne facem noi rost aici de o mini fermă de cactus. Nu știu cât de mică, mare mini fermă asta. Trebuie să vedem ce-i facem. Eventual să mai punem niște sticle la copt. Mă gândesc eu. Avem sticle, este ok. Bun, eu vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Dacă ați stat cu noi până acum, un mic like, un comment, un share, aștept foarte mult. Bună seara, București! Bună seara, România! Pe data viitoare!